Salutare și bine v-am găsit la primul episod de pe acest canal. Celelalte canale nu mai postăm. Pe asta postăm. S-ar putea pe David Jucător 2. Dar acum am numele David 2 și ne voi juca Dream League. Carieră cu oțelul Galați. Da, oțelul. Cine vrea ca oțelul să vină înapoi în Liga 1 să dea un like la videoclip și să scrie un comentariu. Facem carieră cu oțelul. Bine. Am început deja, doar că... Na. Da, hai să intrăm în DLS, așa, în fine. Vom închide facecam-ul. Vă lăsa așa, ok? Puteți să vă like pe aia, am pus acolo clar să fie oțelul Galați. Am pe Benzema, Suarez, Uite, în ultima ligă oricum ca să așa. Uite, am pus și stadionul oțelul aici. Ca să fie stadionul oțelul. Așa. Pe bune, fix acum vine mortul. Of, pune pauză. Am revenit. Bra, what this? What the fuck? Să-i batem pe ăștia. Să-i batem. Să-i batem. Uite pe Dorinel Untean, a fost și Dorinel. Am ales ok. Dorinel, mai bine Dorinel, a venit și acum la echipă. Și hai cu golul! Nu, apără portar, nu! Avem o echipă prea bună pentru campionatul ăsta. Gol! What? Foarfecă! Am revenit! Cum am dat foarfeca aia? A fost de la... Cum am dat foarfeca aia? Uitați-vă la foarfeca aia! What? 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 Uite la... Foarfeca aia. What? What? Ce dă cu piciorul un bot? What? Cum a fost asta? Pe bune! Vai, gol de nota 10. A fost ăla. Vai de capul meu. Defend. Faul. Ce e aia, bă? Urât. Din spate, să vedem unde o dăm. Bă, i-am dat pe Bebo. De ce s-a pușut? What a ball! Finds his teammate. Bă, what is this? Throw it. Bă, dar când au ăștia pasele? Bă, de mi-am atins. Good ball. Confident pass. De ce se întâmplă așa ceva? Benzema, mai vrei tu o fabrică? Hai da cu capul. Nice work there. Finds his teammate. Bă, frate, dar se apără cu toți jucătorii. Și trebuie ei să dea gol. Deci nu vor să dea eu gol. Good distribution. Mai șecăs. Good clearance. He really got the line there. A mei atacanți stau în China. Distribution from the keeper there.
And we're into stoppage time now. Confident pass. And there's the whistle. 1-0. Time. Până acum. Pe bune reclame acum. După ce am nervi cu jucătorii, acum am dat și reclame. They've won the ball back again. Benzema. Benzema. He's got the ball at his feet. That's good. E doar. Și de ce este doar pentru că pe jocul ăsta, tot în ăsta, 21, l-aveam instalat doar că nu mai jucam și aveam acolo Oblak. Și eram în al doua divizie, aveam Oblak, aveam Bruno Fernandes, cine mai aveam? Mai aveam 70 plus. Eram boss, aveam stadion 45.000 de oameni. Eram boss, care național era. Kept his flag down. Oh, it's an Bun, era gol. Bă, Oh, what a stunning goal here as he finds the back of the net. with ease. It's 1-1. Strikers dar le dă ball. mai gol, dacă m-am lăsat. Ca să supăra și de Goalkeeper to bun. beat now. Am zis. Oh, he'll be pleased with that effort. It'll do his confidence the world of good. And here's a build-up to that great goal. Celebrations are over, so the ref starts things up again. Well timed then, great defending. Ooh, well intercepted. And he stayed onside. It's Gol. Suarez. That's an easy call, it's a goal kick. Let's see how this sub changes things. Good distribution. He tries something special. Easy for the goalkeeper there. Great ball. He's this time his run. He's well offside. Ce-o fel, mă? Suarez. Bă, dar eu eram un videoclip și uitam să vorbesc, bă. Great chance here. Pe bune. Benzema. That's his second goal. Scuze, abonați că m-am uitat să vorbesc, dar... A great goal there. Here's how he found the net. Time for a fresh pair of legs here then. It's 3-1 now. Confident pass. That's No, nicely played. no. Bine. Passed Capitul well. nu sens. Ooh, quality defend. Now this could be costly. Mingea. Oh, look at that showboat. N-am sens, bravo. Pentru Lundenberg. Oh, what a pass. Zice And Lundenberg. we're entering stoppage time now. Pentru Benzema. Benzema se zice, Benzema, Benzema. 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 Gol. Unstoppable today. His teammates swarm him. Gol, Benzema. Ale, ale, ale. Benzema, ale. Câștigam cu 4-1. Hai, oțelul. Hai, oțelul. Așa le zic acum, le orez în Liga 3. $421. N-am bani și când se termină sezonul. Stai să mă uit în timp la My Club.
Da, unde dădeam aici? Academy Division. Meciuri 9. Mai am de jucat. O să ne cumpărăm stadion. Băgați 21 de bani. Așa. Off we go then. Te mai facem Champions League aici. Trebuie să facem bine. Am bătut pe City. Cu, nu știu cât la 1. The defender Parcă regains 2-1 possession. sau 3-1. Could be in trouble here. All that's left is a bit. Gol! A fost pe lângă? Au stat în poartă, ia să mă uit. We'll give us a closer look. Eu am văzut în poartă pe asta. Pe lângă. Bă, To sharpen up. Keeper putting mă boot știu viața de behind echipa that. asta, dar eu îi face pe They have the ball again. He's cut it back inside. Suarez, opa. Oh, Oh, wonderful trickery. Oh, it's a clear chance. Suarez. It's Suarez. Scărit. A chance to have a better look here. The players are tussling for possession. What corner will he's trying to pick out the man in the box. Gets the header in. Vai de cap, mă, ce ocazie mare. Oh, deci rătulă continuă. And that's into the box. Headed goalwards. Good defending there. Now Wilson. Wilson. He's knocked it long. Well timed then. Great defending. They're Deci este appealing, but he's fundașul, iar onside. Benzema, Hits the upright. Shoots. And Pe that's lângă, off. bă! Eu arată să fie pe poartă, bă, ratangii ăștia! Bă, ce-s cu ăștia? Suarez greșește, dar să-i vezi mingea tu la el. Suarez, Taking it down the wing. pentru Played Esmen, infield. Persson, cum o cheamă pe ăsta? Persson, ratează! Well, let's take another look at that. Ce cu atâtea ocazii? Trebuie să dăm și un gol, vine și golul. Sau ocaziile să Pardon în comentarii. The ball back again. Sau se răzbună ocaziile, cred. Dacă se întâmplă asta, am Good oftic. distribution. Și dacă ne scoate din UEFA Champions League. Confident pass. Este ori foarte important pe ce ăsta. Benzema. There's a chance. Well over. They'll have to take their chances. Un pardon pentru mine comentarii. O pas foarte bună în un sens. Ești prea obosit. Mi-a dat o grămadă de bani pentru tine, bă. Obositule, mereu ești așa. Într-un meci obosești prea mult. Junior. De ce sunt atâtea ocazii, oare? Ia dacă acum n-a mai fost. Bă, dacă l-a ținut acum Suarez, ce mai era tangiu? It's Suarez. Gol, în sfârșit. Să văd că îi trămidea în poartă. It's a fantastic goal. Let's take another look at that. Suntem boși! And the fourth official has indicated Da, oțelul e viața mea ce mai tare. Bă... De ce-i de la ei? Că eu luam mingea. Bă, arbitre. Dar știați că aici... Eu credeam că e amator divizion, după aia 4, după aia 3, după aia 2 și după aia 1, da, după aia 1 e și modest, nu știu cum, de division și după aia legendary division. Deci pe bune, și acolo trebuie maximul la stadion, pe bune. Și de acolo, pară! Și gol Suarez! ready. What a signing he's Hai de cap, meu, ce ocazie mare! De acolo, da. Vedea și Michi dacă era gol, da. Bravo lui Suarez că a dat gol. They're Poate kicking rupe. off after that goal. Will they change their approach to this match, though? That's nicely played. What a well-timed tackle. Will they make... Oh, that could Oh, s-a accidentat Easton ăsta. and in some pain. Bă, l-a accidentat. They're making a change. Faultul lui, bă.
Bă, Suarez, offside. But a good call by the referee's assistant. Good distribution. Toți sunt obosiți. Rezistați și să nu vă luați 2 goluri. Suarez. Suarez pentru Benzema. Benzema. Oh, and dispossessed there. Oh, Technique. faul, bă, red card. Chance just to regroup now. Arbitre. Not A good Aia a challenge. ținut-o. Red It's a card. straight red. Bă. Și bă. time for a fresh pair of legs here then. Eu n-am vrut. Nu a fost cu intenție, a fost cu direcție. Benzema. Bă. Pe care era cu oțelul și ne fura arbitrii. Pass. Un galben trebuia să-mi dea. Chiar dacă m-a rupt în 2. Well read. Passed well. Horop, opa, brazilianca, He's horop. unstoppable with the ball. O fentă ca la Ronaldo. Bă, ce-i trăiește așa? Dacă mi-au roș cu Benzema. Galben. Hai și trebuia să dea și atunci, tot galben. Time for a fresh Dacă player m-am to roș enter the cu... fray. Băi, tu fresh player. He's headed the ball forward. Uite Benzema cu galben, să ne-l văd. Bă, sunt 2 galben de mine. Sunt 2 tu galben. Benzema. Pulls the trigger. Gol. So catchy. He's Suarez, cred că a dat hat-trick. Două care s-a izbit în el. Goal there. Asta, norocul. 3-0 now. Și din penalti, parcă? Nu, n-a fost din penalti, că țin minte. well intercepted. Toate golurile de la el și el nu trebuie să fie omul meciului. Pentru că le-a primit. Cynical, really. It's going to be a free kick. Poate arbitrii îi fură. And we're entering stoppage 5 time now. minute. Back towards the centre. Vreau să mai dau un gol în 5 minute. The team Nu știu de voi. possession again. Bă, pe bune. Hai, las. Finds his teammate. Oh, good clearance. Bă, în cap am dat. În cap. Portarul ăsta e un capator. And the referee. De ce au ăsta, bă? They progress through to the next stage of the Man of the match. Nu trebuie să nu trebuia Benevento. Cam acesta a fost episodul. Toate cele bune. Pa, pa, pa.